We have to go! Fui, chat! Cine-i porc? Fui, chat, what the fuck? Care m-au răgâit aici în joc, ce dracu. Fugim și zicem o rugăciune între timp, da? Stați așa. Tatăl nostru care ești... Uite, Dumnezeu, chiar era un afiș cu Dumnezeu acolo. Mă rog, afișul e mult spus, un poster. Ok, poate pe aici, ok, chiar pe aici. Hai să închid ușa, ok, să o închid singură. Fundătură! Nu cred că ne mai... What the fuck, ce-s cu sunetele astea? Luca. O, dă-o dracului, mă. Ne iartă-mă că mă joc așa ceva. S-o dus de aici. Uite-o, uite-o, javră împuțită, uite-o. N-am zis nimica. Bunică, n-am zis că e javră împuțită. Da, de unde? Chat, am zis așa ceva. Nu, simplu. Care e schema? Nu înțeleg de ce se supără pe mine. Da, cu capul de ceva, ați auzit? Este vorba despre un copil de 14 ani care a rămas singur acasă peste noapte, iar seara un criminal încearcă să intre peste el. Hop, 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 am coborât jos. Mamă, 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 ce se aude? De ce se ridică astea? Oare va trebui? A bătut cineva la ușă. Iarăși, să deschid ușa. Alo, cine? Bună! Salut! Bă, ăsta e Eugene! Bă, ăsta e Eugene, fraților! Salut, Eugene, bă, ce faci, bă? Bă, acum am crescut, dar când eram mic, frate, mă uitam la tine, mă, aveai seria aia cu jucările alea de pluș, Five Nights at Freddy's, ce-o fi? Bă, ce-mi plăcea să mă uit la tine, brodere, bă! Bă, Eugene, ce faci? Eugene? Stai acolo, da? Rămâi acolo. Nu e ok. L-ați văzut? Ați văzut? Am murit, fraților. Biciclete, una pentru noi.